Ciripel cel lacom, de Luiza Vlădescu. Știți voi oare cine este Ciripel? Ați auzit, copii, de el? Povestea de astăzi este despre Ciripel cel lacom. Acesta este un vrăbioi rotofei, zburlit și lacom. Dar să aflăm de ce îi se spune așa vrăbioiului nostru. Cât e ziulica de mare, stolul de vrăbi în care trăiește Ciripel se împrăștie pe drum prin ocrăzi după hrană. Cum una dintre vrăbii află ceva de mâncare, odată strigă: "Cip, cip, veniți, frați și surori, că am găsit de mâncare!" Vrăbile vin care și de pe unde sunt și ciugulesc cu plăcere. Iarna e tare grea. De câteva zile s-a stârnit o viforniță cumplită. Bietele vrăbiuțe nici grai nu mai au să ciripească. Țopăie pe zăpada întărită, se strâng una într-alta, se înfoiază în pene să se mai dezmorțească. Dar degeaba. Of, greu e iarna pentru vrăbii. Privi Ciripel nemulțumit că-și simțea gușa goală. Vedeți, de ieri n-am mai găsit nici un boc de mâncare. Nici tu musculițe, nici tu țânțari, nici tu omizi, vai de capul nostru. Ciripel, parcă ai fi o curcă plouată și nici de cum un vrăbioi viteaz, îi spune o vrabie mai bătrână. Iarna e mai greu de găsit mâncare, dar tot mai afli grăunțe, firimituri. Mai sunt copii care pun pe pervazul ferestrei resturi de mâncare. Copiii aceștia ne iubesc și ne ajută să trecem iarna mai ușor. Cirip, cirip, ciripi vrabia cea bătrână. Gata, destul am stat la taifa și ne-am văicărit. Vrăbii suntem sau niște rățoi? Hai să ne înălțăm în zbor și să căutăm de mâncare. Hai să veselim drumeții și copiii. Vrăbile se înălțară în stol, se rotiră sus spre bolta ca o cupolă de cleștar deasupra caselor, ogrăzilor, acoperite toate în strat de zăpadă. Ciripel s-a înălțat și el cu tot stolul. Iar când s-a împrăștiat în văzduc după hrană, și-a rotit ochișorii ca bobițele de enubăr, și-a rotit căpșorul cât o corcotușe și ce credeți că a văzut? Într-un balcon, pe o masă de lemn, era așternut un strat de mălai frământat. Ciripel cel lacom zbură acolo. Din casă copiii se uitau la fereastră. A venit o vrabie, a venit!" spune unul celuilalt cu fereală ca să nu-l sperie pe Ciripel. Acum sigur vor veni mai multe. Să vezi că vrăbiuța aceasta le va da de știre." De unde? Ți-ai găsit? Ciripel cel lacom se gândi că e mai bine să-și umple doar el gușa și să nu mai cheme stolul. Cine știe, poate că atunci când vor veni cu toate, nu va mai apuca el să se sature. Pe când așa, ia uite ce ospăț! Vrăbile la început se neliniștiră. Unde-i Ciripel? L-o fi mâncat vreo pisică? O fi degerat? Vai de noi, ce s-a întâmplat cu el? Dar Ciripel se întorcea rotofei. Cip, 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 Ciripel, unde-ai fost? El își pleca încet capul și răspundea pocăit. Am fost după mâncare, dar n-am găsit. Și așa în fiecare zi pe la prânz, Ciripel se desprindea din stol și zbura la căsuța cu balcon. Ciugulea, ciugulea, își umplea gușa și apoi se întorcea. Vrăbile îl întrebau. Ciripel, ai găsit? N-am găsit. Și își făcuse Ciripel o burtă cât un ghem de lână.
într-o zi, ce să vezi, nici n-a apucat Ciripel să înghită un bulgăraș moale de mălai de pe măsuța din balcon, când, hop, o cioară mare și neagră cât o pisică. Lui Ciripel îi stătu inima în loc de frică. Cioara ca cioara, clonț, clonț în plisc, cât lua Ciripel de 10 ori. Crrr, crrr, du-te mai încolo, obraznicule, îi croncăni cioara. Nu vezi că mă împiedic de tine? Ciripel țopăi speriat în lături. De frică și de necaz nu mai putea ciocoli mai nimic. Parcă-i sta firimitura în gât. Pe când cioara, clonț, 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 ciocănea cu pliscul ei tare ca un ciocan în tăblia mesei. Iar a ajuns lângă Ciripel. Piei din calea mea că te jumulesc imediat. Ciripel ce să facă? S-a dat într-un colț și a întins căpșorul să prindă o firimitură. Dar cioara, clonț, i-o trase de sub cioc. Uf, ce cioroi, cumplit și nesuferit, gândi Ciripel. Dar una e să spui în gând și alta e să spui tare. Ciripel abia îndrăzni să spună cip că cioara îi și plezni în cap cu pliscul. Șterge-o, n-auzi? Ciripel zbura amărât ca vai de el la stolul lui. A doua zi vrăbiuțele erau tare flământe. Dar ce se aude? Toate vrăbiuțele din vișin își înălțară capul. Din depărtare se auzea un ciripit jalnic. Pip, pip, cip, cip. Ce-i oare? Ciripel. Dar ce-i cu el? Ce să fie? Într-o clipă vrăbile sunt acolo la măsuța din balcon și ce văzură? Un vrăbioi lacom și prostuț jumulit de o cioară mare și neagră ca o pisică. Măi, și mi-ți jumulea cioara, de-i scăpărau fulgii lui Ciripel și-l scărmăna cu chiarele, dezvenea să-i plângi de milă. Într-o clipă toate vrăbile zvrrrr deasupra ciorii și dă-i și ciufulește-o și ciupește-o și smulge-i penele, până când cioara a zburat. Ciripel, ca vai de el, amețit, jumulit și speriat, stătea pe colțul mesei cu mălaiul lipit de cioc și pe piept. Aștepta spășit judecata vrăbilor. A, deci așa flămânzeai tu. Tu, de fapt, mergeai singur să ciugulești. Ești o rușine în stolul nostru, îi spuse vrabia cea bătrână. Cirip, încuvințară toate. Rămâi și o spătează-te singur, frățioare. Și de-o mai veni cioara, să ne dai de știre să o izgonim. Poftă bună! Stolul se înălță în văzduhul plumburiu. Vrăbioiul cel lacom rămăsese singur, stăpân pe toată masa cu mălai. Dar ce folos? Prietenii îl părăsiseră. A dat să îmbuce o fărâmă, dar n-a mai fost chip. Parcă era amar, parcă-i pierise foamea. Își lăsă capul pe spate, își roti ochișorii și cercetă zarea întunecată. Deodată, în depărtare, un stol de vrăbii se lăsa pe acoperiș. Ciripel bătu din aripi și se îndreptă în zbor grăbit într-acolo. Așteptați-mă, luați-mă cu voi! Nu știu dacă l-au luat vrăbiuțele, dar ce știu este că vrăbiuțele sunt bune și iertătoare.